Apocalipsa este pentru cei mai mulți un mesaj criptic greu de înțeles. În episodul acesta vom pune în mâinile tale cheia înțelegerii Apocalipsei. În 2009, statisticianul George Barna a condus un sondaj panamerican într-un singur punct. Dacă l-ai putea chestiona pe Dumnezeu, ce l-ai întreba? Majoritatea a bifat întrebarea: de ce există răul și suferința în lume? Nici vechile religii, nici curentele filozofice n-au un răspuns satisfăcător, afară de Biblie. Cartea prezintă un univers desăvârșit și armonios, creat de Dumnezeu, în care, în mod paradoxal, apare singularitatea, momentul când în locurile cerești se declanșează catastrofa. În cer s-a făcut un război. Mihail și îngerii lui s-au luptat cu Balaurul și Balaurul cu îngerii lui s-au luptat și ei. Dacă Mihail, conform Bibliei, este un pseudonim al lui Iisus Hristos, identitatea Balaurului este descoperită în versetele următoare. Balaurul cel mare, șarpele cel vechi, este diavolul și satana, acela care înșală întreaga lume. Totuși, cum a apărut Balaurul într-un univers perfect? Enigma aceasta constituie chinuitoarea dilemă ce opune existența răului unui Dumnezeu bun și atotputernic, o situație ireconciliabilă. Rezolvarea ei, totuși, e simplă și logică. Pentru ca fericirea ființelor create să fie posibilă, Dumnezeu le-a dotat cu libertate de alegere, ce presupune posibilitatea de a zice da sau nu voii lui Dumnezeu. În niciun caz, liberul arbitru nu predestinează la o alegere rea, ci oferă creaturii dreptul de a-și hotărî singur destinul. Profeția lui Isaia și Ezechiel elucidează misterul apariției Balaurului. Un înger purtător de lumină, Lucifer, orbit de propria sa strălucire și abuzând de liberul său arbitru, a jinduit să uzurpe autoritatea Creatorului și să fie ca Dumnezeu. Mânat de o ambiție absurdă și profitând de credulitatea îngerilor, Balaurul a tras de partea lui a treia parte din îngeri. Apelurile repetate ale lui Mihail au rămas fără ecou. Ca atare, locul lor nu li s-a mai găsit în cer. Înșelându-i apoi pe primii oameni și câștigându-le complicitatea, diavolul a capturat Terra, făcând-o fieful său controlat de îngerii lui. Vai de voi, pământ și mare! Astfel, războiul cosmic s-a mutat pe pământ, iar noi am devenit parte din el. Însă în inima noului său dominion, diavolul se lovește de un turn de rezistență. Apocalipsa îl descrie ca pe o femeie învăluită în soare, cu luna sub picioare și cu o cunună de 12 stele pe cap. Era însărcinată și avea un mare chin ca să nască. Fecioara, născând pruncul divin pe Iisus, este simbolul bisericii sale din toate viacurile. Cele 12 stele sunt o aluzie la cei 12 patriarhi ai Vechiului Testament, cât și la cei 12 apostoli ai Noului Testament. Sensul de a fi al bisericii este să înalțe chiar pe teritoriul capturat de inamic insemnele suveranității lui Dumnezeu. Atitudinea stârnește furia uzurpatorului. Și Balaurul, mâniat pe femeie, s-a dus să facă război cu rămășița seminței ei, cei care păzesc poruncile lui Dumnezeu și țin mărturia lui Iisus Hristos. Iată-ne ajunși chiar în punctul care explică toată încleștarea dintre bine și rău, dintre Hrist și Antichrist, dintre Biserica curată a lui Hristos și religia apostată. Iar aceasta este cheia înțelegerii Apocalipsei și a profețiilor sfârșitului.
Pentru că războiul cosmic se dă în jurul autorității lui Hristos, de data aceasta exprimată prin cele 10 porunci ale sale. Pentru că Iisus nu este doar mântuitor, ci este și domn, și orice domn are și o lege. Este un război hibrid, inegal. Timp de secole, cezarii, apoi instituția politico-religioasă a Evului Mediu, au vânat pe creștini împlinitori ai adevărului biblic. În replică, i-au continuat să reziste doar cu armele credinței. Prigoana, tortura și rugul ar fi șters de pe pământ orice urma celor ce poartă mărturia lui Hristos dacă providența n-ar fi susținut sămânța femeii hrănind-o în pustie o vreme, vremi și jumătatea unei vremi departe de fața șarpelui. După 2 milenii de fluvii acide vărsate din gura balaurului, sămânța femeii continuă să-și proclame mărturia. Amintirea perioadei de 3 ani și jumătate profetici urmărește să identifice instituția politico-religioasă care joacă rolul de interfață vizibilă a balaurului de-a lungul erei creștine. Foarte curând, ea va reimpune o nouă ordine mondială sub bagheta căreia se va da semnalul pentru ultimul asalt împotriva celor care păzesc poruncile lui Dumnezeu și mărturia lui Iisus Hristos. De conspirarea acestei instituții și a perioadei de 3 ani și jumătate profetici este subiectul unei prezentări viitoare. În episodul viitor vom vedea că profeția anunțată va descoperi data exactă a primei veniri a lui Iisus Hristos. Nu uitați să te abonezi și să apeși pe clopoțel pentru a fi notificat. Pe curând!